Hai, pe unde visăm? Am uitat să zic acolo sunt niște câini. Da, băi, dar cred că am văzut și eu. Nu știu că nu are echipament, frate. Adică pula mea la genunchi. Cele mari și care în genunchi la mâncă. Hai că ai ieșit și film. Are și pe spate ABS? Da, e genial. Dar nu știu cum frânează dacă vreau să mai la limită, mai nu știu. Intră la căcatul ăla, dar Intră și e închide de acum, să nu trebuie. Hai ce mișto să vii să te dai pe o roată cu ea. Să înveți, da. De ce? Ai pământ, ai pom. Copac, da. Te oprești, nu te duci mult. Gata, gata, nu mai ai spațiu. A doua, cu a doua. Hai că deranjăm. Fauna. Nu mai fac ăștia pe aici. Să mai fac ăștia. Poți să vezi, nu mai fac ăștia. Da, da. Ia vezi, poate treceți în același timp aici. Auzi, ia ține-o accelerată la maxim, la limitare. Mai dai o dată. Vezi? Oh! Asta spigeai în pom. Ia uzi, și ata face floricele. Taie!